Ministerul Dezvoltării a dat undă verde proiectului de finalizare a stadionului din Târgu Jiu pentru ca guvernul să financeze investiția. Se pare însă că Ministerul Finanțelor nu dorește să aloce acești bani. În momentul de față, în următoarea informație, că proiectul de hotărâre făcut, depus la guvern de Ministerul Dezvoltării pentru a intra pe ordinea de zi, a fost întors de 3 ori până în momentul de față de Ministerul Finanțelor. Celelalte ministere și-au dat avizul, mai puțin cel de finanțe, pentru lămuriri, pentru clarificări. Am asigurările, practic am asigurarea domnului secretar de stat Gâdea că se va depune din nou și că săptămâna viitoare să încearcă, să nu spunem peste o săptămână, peste două, să intre pe ordinea de zi. Totuși, fostul edil vine cu un sfat în sprijinul celor ce conduc acum primăria municipiului Târgu Jiu. Trebuie să fie preocupare mai insistentă, să spunem așa, din partea celor de la primăria Târgu Jiu și să-și facă un program încât cineva din cadrul Serviciului Investiții de la Direcția Tehnică să fie săptămânal prezent în Ministerul Dezvoltării ca să urmărească, să țină legătura, pentru că până la urmă știm cu toții că trăim în România și este sistemul birocratic care este și dacă vrem să rezolvăm, trebuie să fim prezenți și să insistăm. Așa se proceda și pe perioada când ați fost primar, aveți un responsabil care făcea drumul mai des la București? Domnule, de asta, dacă dau un asemenea sfat, înseamnă că pe timpul meu, șeful de la investiții și directorul tehnic erau prezenți săptămânal la diferite ministere pentru a putea rezolva. Stadionul trebuia finalizat de mai bine de un an, însă lucrările s-au oprit din cauza blocării finanțării.